Catisma a 19-a, Psalmul 134. Lăudați numele Domnului, proslăviți și numele pururea Fecioarei Maria, veniți cu rugăciuni și cu cereri către Sfânta ei Măreție, că ea va reînnoi voia cea bună în inimile noastre și nu ne vor birui poftele păcatului. Cei ce cugetă mereu la ea și se bucură cu mulțumire pentru milele ei, vor dobândi o cerească dulceață și pace în suflete și în inimile lor. O păcătoșilor, să suspinăm către prea sfânta Fecioară Maria cu simțăminte lăuntrice și cu rugăciunile ei ni se va dărui și nouă tuturor viață evlavioasă și sfârșit fericit și creștinesc. Psalmul 135. Mărturisiți-vă Domnului că este bun și împarte bunătatea sa celor ce o caută prin mijlocirea împărătesei cerului. O Stăpână, pomenește-ne într-o smerenia noastră și apără-ne de faraonul cel din iad și de puterea lui vrăjmașă, cu mâna ta cea tare și cu braț înalt. Să cântăm Domnului, căci cu slavă s-a prea slăvit. Să cântăm și să vestim cele de mulțumită și ție, mult puternică Stăpână, că ne-am izbăvit și ne izbăvim de cei răi prin tine, ceea ce-ai purtat pe brațele tale, stăpânirea cea nebiruită. Psalmul 136. La râul Babilonului au șezut și au plâns evreii, iar noi plângem pentru păcatele noastre și cu smerenie strigăm către Născătoarea de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria. Îi aducem plânsul inimii și suspinul Duhului, căci nu vom dobândi iertare de păcate, nici veșnica mântuire a sufletelor, fără rodul binecuvântat al pântecelui ei. Noi așteptăm, credem și mărturisim că dobândim viață cerească prin rugăciunile ei sfinte și bineplăcute lui Dumnezeu pentru noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Psalmul 137. Mărturisimă voi ție, Doamnă, Stăpână Fecioară, din toată inima mea, că prin tine am dobândit mila și îndurările lui Iisus Hristos. Auzi cuvintele mele și suspinele mele în ziua și în ceasul când te chem. Înmulțește-mi puterea duhovnicească a credinței în slabul meu suflet și necazurile inimii, să-mi fie o mângâiere de viață făcătoare pentru inima mea, care te cheamă pe tine. O Stăpână binefăcătoare, fă-mă să trăiesc în pace sub acoperământul tău de Maică. Psalmul 138. Preasfântă Doamnă, tu m-ai încercat și m-ai cunoscut. Tu mi-ai cunoscut căderile și fără de legile mele, dar să se înmulțească asupra mea a păcătosului milele tale de Maică și se va lărgi asupra mea bunătatea ta. Eu privesc la cer ca fiul cel desfrânat, dar prin mijlocirea ta mă smeresc, cu insuflarea ta mă liniștesc, cu privire la sfânta închipuire a feței tale, eu mă mântuiesc. Cu credința și nădejdea la Mântuitorul meu, pe care îl ții în brațele tale și mi-l arăți mie păcătosului spre mângâiere, eu nădăjduiesc să primesc fericirea în vecii veciilor. Psalmul 139. Scoate-mă, preasfântă Doamnă Fecioară, Născătoare de Dumnezeu, de la omul cel viclean și de vrăjmașul din iad, păzește-mă. Vrăjmașul și-a îndreptat săgeata împotriva mea și cu lingușirile lui împrinde sufletul meu. Zdrobește, Stăpână, puterile lui cele viclene
și să cadă de grab în prăpastia pe care a făcut-o, iar eu mă voi bucura de tine și mă voi veseli de mântuirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Psalmul 140. Prea Sfântă Doamnă Fecioară, cu toată smerenia strig către tine, auzi-mă, ia aminte la rugăciunea și la cererea mea. Să se îndrepteze rugăciunea mea ca tămâia înaintea feței tale, seara, dimineața, la amiază și în orice vreme, ca să nu-mi întunece răutatea lumii acesteia, mintea mea. Fă-mă, Stăpână, să înțeleg întotdeauna cele plăcute ție și întărește inima mea într-o adevărată dragoste de tine. Psalmul 141. Cu glasul meu către Domnul și Stăpâna Fecioară am strigat și cu o sârdie m-am rugat ei. Vărsat am lacrimile mele în fața ei și am înfățișat durerile inimii mele, că răul vrăjmaș din iad împăzește călcâiul meu și peste tot întinde cursele sale împotriva mea. Ajută-mi, Stăpână, ca să nu se împiedice pașii mei înaintea lui, ci el însuși să se zdrobească sub picioarele mele cu puterile tale. Psalmul 142. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria, ascultă rugăciunea mea, pleacă-ți urechea la cererea mea, că a prigonit vrăjmașul sufletul meu, se silește să mă împiedice de calea mântuirii veșnice. Mi-a îngreunat inima cu întunericul lui și s-a mâhnit foarte duhul meu. Nu întoarce, Stăpână, fața ta de la mine, ca să nu cad cu cei ce se pogoară în prăpastia iadului, ci trimite-mi lumina ta și darul tău și va dispare din fața mea întunericul lui și se va păzi viața și mântuirea mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Vai mie, ce voi face eu, păcătosul? Ce început de mântuire voi pune, când zadar trece viața mea? Nu mă lepăda, prea bună Stăpână, Doamnă Fecioară, pe mine cel rătăcit și pierdut, ce arată-mi chipuri de pocăință, Maica lui Dumnezeu, pentru ca într-o laude să Te proslăvesc pururea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Vezi, Doamnă Fecioară, zdrobirea mea și vindecă-mă pe mine, cel ce sunt înrăit din pricina atacurilor diavolești și de cumplite patimi trupești, din pricina cărora sunt cuprins de boli, sunt plin de necazuri și de multă deznădăjduire și de strâmtorări întunecat, ci Tu, care L-ai trimis pe Dumnezeu, Cel ce-a luat în trupul Său
rănile și neputințele oamenilor, pe acela roagă-L să-mi dea pace și mare milă. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Bucură-te, petrecere dumnezeiască a Stăpânului, slava îngerilor și nădejdea oamenilor, tărie în nevoi, puternică mijlocitoare pentru noi toți, întărirea și zidul celor ce nădăjduiesc în Tine, adăpostire credincioșilor, iubitoare de bine. Maica lui Dumnezeu, acelui iubitor de oameni, pe acela roagă-L să dea robilor Săi pace și mare milă. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! O prea milostivă Doamnă, împărăteasa cerului și a pământului, O prea milostivă Doamnă, împărăteasa cerului și a pământului, Stăpâna îngerilor și a oamenilor, Ție, prea milostivă apărătoarea noastră, Domnul nostru Iisus Hristos, la răstignirea Sa, L-a încredințat pe ucenicul Său Ioan zicându-i lui, Iată mama Ta! Iar prin El Te-a numit mama tuturor drept credincioșilor creștini, pentru ca toți cei ce cu credință și cu dragoste aleargă sub stăpânescul Tău acoperământ, să se mântuiască și să se izbăvească de toate nevoile și necazurile. Pentru aceasta și eu, fiind nevrednic să mă numesc fiul Tău, ci mai degrabă un păcătos și un netrebnic, spurcându-mi mintea și inima cu nenumărate păcate, trândav și leneș de orice lucru bun, îndrăznesc să alerg sub acoperământul Tău. Maica milostivirii și a bunătății, rugându-Te și cerând cu umilință și cu zdrobirea inimii, să nu mă lepezi pe mine, cel ce mă căiesc. Vezi bubele și puroiul ticălosului meu suflet, auzi și plângerea inimii mele îndurerate, cercetează-mă cu îndurările Tale de mamă, de care m-am învrednicit eu nevrednicul, care am lepădat poruncile Fiului Tău și ale Dumnezeului meu. Dar Tu, cercetează-mă cu îndurările Tale de mamă, de care m-am învrednicit eu nevrednicul, care am lepădat poruncile Fiului Tău și ale Dumnezeului meu. Dar Tu, care n-ai trecut cu vederea rugăciunile lui Teofil, cel care s-a lepădat de Fiul Tău, de Domnul și de Tine, prea curata Lui Maică, cerându-Ți iertare pentru păcatul Lui cel înfricoșat, tot așa nu mă trece, Stăpână, cu vederea nici pe mine, care îmi pun în Tine întreaga nădejde. Nu mă lepăda ca pe un rob împietrit, cel ce îl răstignesc a doua oară pe Fiul Tău cu păcatele mele. Nu Te îngrețoșa de mirosul meu cel urât. Cred, apărătoarea mea cea plină de osârdie, că poți cere de la Fiul Tău toate câte le dorești. Dacă Solomon, împăratul, om fiind, a zis mamei sale, cere de la mine, Maica mea, tot ce dorești și eu îți voi da, ce bunătăți nu-ți va împlini Fiul Tău, împăratul cerului și al pământului, atotputernicul, milostivul și iubitorul de oameni. Căci Lui i se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea cu Cel fără de început al Lui Părinte și cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Lui Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin.